lumea, aici Izune și în episodul de astăzi am pregătit ceva special pentru că l-am dus pe Gotenks la măreața sumă de level 5000. Ați auzit bine, l-am făcut level maxim. Și acum tot ce mai ne lipsește este să-i dăm un soul boost și foarte, foarte puțin să îl ajutăm noi să crească mai ok. Deci, și acum trebuie doar să dăm pe ok soul boost. L-am crescut și noi când l-am crescut la nivelul ăsta, e destul de ok, să vedem ce putem face la nivelul ăsta. Se pare că nimic, că nu avem destule sfere de alea de energie, dar nu e nicio problemă. Și acum haideți să vedem ce ni se spune despre puterea acestuia. Soul de detalii. Abilități, nu nici asta nu mă interesează. Deci, are o viață de 1.466, 151.000 atac, Blaze 163.000 atac, Strike Defense, așa. E foarte destul de ok și este Super Saiyan, Fuziune, Fuzioner, Kid și Hydrin Saiyan. Este foarte bine, foarte bine. Următorul caracter pe care mă gândeam să-l duc la level 5000 este Goten, pentru că l-avem aici la pizza și dacă ne uităm atent, ne duce la level maxim deja. E foarte bine. Și acum, fără să mai stăm la discuții, să dăm câteva meciuri să vedem cât de bun este acest mirobolant Gotenks. Cred că este foarte, foarte bun, dar pentru a fi sigur de asta vom da aici la event, evident la event. Nu voi da la cooperare pentru că știu că o să pierd. Și o să dau aici, oare aici? Și o să joc cu un singur caracter, acela fiind mirobolantul iubit de toată lumea. Gotenks. În anime Gotenks mi-a plăcut foarte mult, mi s-a părut un caracter super, super bun. Bine, dar faza era că ei doar ca fuziune se descurcau bine, în rest ce separați doar se jucau, nu prea se antrenau așa mult. În fine. Deci dă destul de ok damage-ul. Sunt foarte curios cât dă a doua ultimată. Dar pentru a vedea a doua ultimată trebuie să mă activez, doar pentru a mă activa trebuie să-mi încarc. Așa ca să se încarce mai repede tupenia asta și acum dă-i cu asta, repede, repede. Nu. Ok, s-ar putea să pierdem meciul ăsta sau, ba nu. Credeam că o să mă prindă într-o serie de aia urâtă. Bine. Ok, acum trebuie doar să mai aștept să mi se încarce din energie. Să mi se încarce activarea. Îi dau cu o sferă de asta de Dragon Samurai single la pregătit. Ok, și acum că m-am activat, tot ce mai lipsește să dau jos cartea asta. Bine, sigur îmi iau mai multă bătaie. Nu, mi-a oprit super specialul de aia. Dar nu-i nimic. Nesimțitul ne-a dat și poison din câte se pare. Dar nu-i nicio problemă, noi suntem aici pe zonă. Merge. Ok. Bine, dă-i, ok, foarte interesant până acum. Îi dau un de ăsta ca să fiu sigur că scap de el. Super bine. Îi prind și ultimata asta, îl capsez, cum s-ar mai spune. Și cred că ar trebui să-l dea jos. Nu. Cam nasol. N-am ce să zic, mi-a dat cam nasol, dar nu-i problemă, o să-i mai dăm cu niște sfere de-astea peste gât, peste față. Ok, i-am pregătit asta. Ultimata prinde eu? Nu cred. Nu vei prinde ultimata, bătrâne, moșule. M-au scăzut sub 1.000.000. Dar nu-i nimic, m-am ferit. Îi dau piciorul în coaste. Pregătesc ăsta. Moșul ăsta este foarte enervant, nu știu de ce. Nu mi-aduc aminte de el așa multe chestii. Dar nu-i nimic, am șanse să mă înving, am șanse. Nu!
Nu mai da, prostule. Ok, și dau așa. Și acum du-te. Nu, ai venit tu, firea naibii. Ok, cu asta trebuie să-l prind. Nu cred, vine aproape de lângă mine fix când îmi dau eu ultimata. Și acum o să-mi prindă ultimata, pentru că, da. Da, nu-ți merge de data asta, a doua oară e cu ghinion pentru tine. Dar mă enervează că mi-au dat poison și cu poison nu mă scad așa de tare. Nu. Nu prea mai am ce să fac. Am pierdut, firar. Dar nu se poate. Nu, eu nu o să pierd așa repede, nu. Prinde repede prostiile astea. Doar un Rising m-a mai putea salva acum. Rising, simt tu, Rising. Ok, l-am dus pe ăsta, l-am nimicit. Și acum ultima e cu ăsta, hai, du-te. Ok, hai, l-am prins. Acum îi arunc cu descreratul cu sfere de-astea. Îi bag ultimata pe gât. Și acum, du-te. Ok, îi mai dau ultimată. Bine, ăla a fost. Foarte tensionat meciul, n-am ce să zic. Dar totuși am reușit să-i bat, ceea ce e un lucru foarte interesant, chiar și cu poisonul ăla. Viața lui e cam puțină, nu chiar puțină, adică ar putea să mai bage puțin HP, dar nu e problema de război. Ok. Și cred că o să mai mă uit puțin pe aici să văd ce mai am pe aici de făcut. Mai am de dat pe aici, pe undeva. Mai am aceste 4 de-astea, da. Ok. Păi, sper că v-a plăcut episodul ăsta, știu că a fost mai scurt, doar că nu am avut ce să pregătesc. O să revin când o să-l fac și pe ăla, pe, cum îl cheamă, Vegito la level 5000, pentru că el este un caracter mult mai repede decât Gotenks, dar și Gotenks este foarte bun. Bine, noi ne vedem data viitoare, sper că vă place noul meu outro pe care l-am pregătit.